Bun. Ia zi, Davide. Ce echipau ei? 2000 Veigar cu Z? Da. Veigar, Z, Talon, ăsta, doamne, Tahm Kench, Caitlyn și... Poate mă bate Tahm să vezi ce râd. You call me on my cell phone. But I can't seem to quit. Ce faci, bă, acolo? Iară te prostești. Oh, mamă, ți-a dat damage-ul fatal. Săracu. Săracu, da, am Tahm Kench, băgă-mi și piciorul. Ăla mă face, dă-l în morții lui. Nu e om. Adică prefer să fii contra 2 mid? Da, pentru că fac level înaintea lor. Da, bine, când sunt cu Yasuo și am Veigar. Sau Z? Bă, păzezi, lasă-l, că cu ăla te mai descurci cum te mai descurci. Dar cu Veigar când îți dai, dacă îți prinde stanul când îți dai dash-ul. Intri în stan din greșeală când îți dai dash-ul. Never settle for second. Bă, dă-te drecu. Stai așa că îmi dă stan acum. Nu mi-a dat stan. What? Every mistake is a lesson. Level înainte, nu-i așa, Ștefane? Păi stau, bă, că abia am început meciul. Bring me a real challenge. Nu-mi place de Tahm Kench-ul ăsta. Ia de. Așa cum îți place ție să te duci. My place is at the top. Îmi place că eu fug de el. Eu mă duc AP. Du-te! Nu, mă refer pe Tahm Kench. A. Eu mă duc full HP când mă duc. Bro Fresco? Is that Bro Fresco? Mă bate Tahm Kench, asta e. Se mai întâmplă. AFK. Vai. Ce? Ce vrei, bă? Tu nu ai Tahm Kench? Eu am. You got it. A plecat Veigar, gata. Serios? Unde? Nu știu. Da, pe bot. Aoleu, acum strei pe bot. A, nu, cred că s-a dus doar să facă o vizită. Every mistake. Ce, se întoarce? Da. My place is at the top. Fac 700 de moneți și îmi dau back. Nu, nu vreau. Show me the path. Ai făcut level up. Las că te prind eu. Never settle for second. Mai au și amândoi Ignite. Și Z mai are și heal, să mă piși pe măsa. Oh, am reușit. Mă bucur. La cum joc eu cu Wukong. Ia uite. Nu, pleacă Tahm Kench, pleacă! Pleacă Tahm Kench.
Gata, Rexa, gata, că dacă te mai duci mult, intri la el în turn. Mă duc mai încolo. Vin pe mid. Ca multi. Dar n-am A, o faci. Cât mai ai? un sfert. Gata, Rexa, gata, ajungi. Wuju style. Uciu, stai. Gata. Da, dar acum să ia pușați. The fuck? Vezi că eu plec? Da. Ce? Lasă-l bă pe ăla. My journey's only beginning. Nu, du-te dracu. Every mistake. Cum am mai și fidel. Tu morți în gât. Tu te bă și belești-o. Mai aveai și 2 biscuiți pe tine. Adapt to all situations. N-au mană de ult. Show me the path. The fuck? Ce m-a făcut aici? Uite. Să vezi pro playerul Oh! Rek'Sai. Hai în pizda, mă! Mai repede nu puteai. Au rămas 2, serios? You got it. Pot să-mi dau TP pe tunelul ăsta? Da, pot! What? Bring me a Unde e fair unul? challenge. What? I-am scos flash-ul. My journey. Cât e bă TP-ul? 5 minute. Ce 5 minute, mă? Cooldown. Nu e 5 minute. Ba da. Acum atâta e. Aparent. Vino spre mine când ai probleme. Fă să se bage pe tine. Că ce? Că ești contra zi. Who questions my Și ability? contra Veigar. Pe bune? Da. Vezi că mă duc pe top. Să-ți faci screen. Da?
Nu, du-te în pizda, mătii. Tam Kench, idiot. Campion cu cancer la bot. Nu pot să întreb? Dacă dai, da uite, dacă om aveai wind wall-ul, dai wind wall și apoi Q, nu se mai vede tornada, e invizibil. Adică până trece de wind wall, după ce trece de wind wall se vede doar că îi dă uită destul de mult, că nu mai văd animația aia. Gen așa. Da. Gen Eugen, mă, nu gen așa. Imediat. WQ. Așa pe 10 secunde. Ia, fă de antrenament. S-au dus la Herald. Stai, ridică. Când se face, când se face. WQ. Vezi? Da, gen la project se vede. Nu se vede nici la proiect. Ce mai bine la skin normal. De asta joci tu cu el? Nu că de asta am întrebat Ștefan dacă de asta joci tu cu el. Cu cine? Cu skin-ul normal. Nu. Pe jocul ăsta. Încearcă să-ți maxezi el. Te-mi pizda, mă. Când a mai murit Tam? Opa! My journey's only beginning. A zis Radu că joacă și el după ce terminăm. Ok. Unde? Never settle for Îl fac și singur, adică puteai să-ți dai back. Vreau asist eu. A venit Tam Kench. Nu, Ai mana de ulti? nu. Adică nu am ulti. Că mana am. Ăla îmi dă topul, bă. Da, așa, dă-ți ultima ta pe bot. Rek'Sai. Recasa, ai mă. my place is at the top. Așa cum zice și Wukong, my place is on the top. Is on the top. Nu-mi dai tu mie turnul. Show me the path. Hai să dau blue. Lasă unul mic. A. Dar unde e Veigar acum? Probabil cu prost să stau de mult. Da, iau. Ce-am de asta idiot?
Dacă nu-și dă ochii, nu, atunci mă pis pe masă. Nu mai am ce să-i fac, băga și până în Rek'Sai. Îi dau report. My place is at the top. Adapt to all situations. O, bă, Malphite, că nu ești Batman. Haide. Who questions my ability? 15 secunde până la ultă. Show me the Muie. Multă muie, Veigar. David, dive. Adică ai ulti. Da. Stai așa să vină și Tam sau să se ducă ăsta mai lângă. Și hai, serios, frate. Chiar a apucat să-și dea ulta. real challenge. Ăla mai e și Counter și mai sunt și două. Puteai gen să-ți lași umbra ta în față și... Las. Vai de capul meu. Nu pot să intru cu HP-ul ăsta. Băi, de ce crezi că n-am luat-o în continuare partea aia, că mureai tu? Adică muream amândoi de acolo încolo. Who questions Uite my că a ability? scăpat Rek'Sai. Nu cred. Un piși pe mă să ai tot reportul, da? Căcat prost. Ia! Dă, prostule, un Q! Așa prostie, bă. Atâta prostie, bă. Eu sunt primei cu Malphite și cu Caitlyn, care și aia ăștia trei să nu mai știi. O, da, și de asta eu le fac babies. Îți dă stanul vieții. Vin. Dublovă spre mine. Stai așa că nu l-au. Ia! Ce face, bă, ăla? Aș dă-te. Muie! Vine spre mine, bă. Only beginning. Show me the path. Mă duc eu, ho. Să nu vă înghesuiți, nu. My place is at the top. Malphite al nostru și-a dat ultimata pe minioni.
frumos așa, nu-i așa, Ștefane? Da? E de vis. Hai bă, mișcă-te, Wukong. Nu mai ești Blue Kong acum. Mă duc să iau Blue. Fac niște părți din Yomumu și mă întorc. Ia, stai așa că e cineva aici. Era zel. A, băga mieș. O, Soul Pro Rex ai. E 6-5 Rex ai. Cum? Haide. Da, ajutați-mă, pula mea, căcănarii, pizdii. Da, uite. Never settle for second. Doamne, Caitlyn! Doamne! Flash, tu chiar credeai că o să ți las? Se vede că ăștia 4, că ăștia 3 sunt prime. Toți joacă la fel de prost. Stai, stai. My place is at the top. Every mistake is a lesson. Ștefane, Ce? Bring me a real challenge. am murit. Woohoo! Adapt to all situations. Quadra. Penta. Tu zgâții tăi. Thunderlord! Questions my ability. Ce? Ah, ce m-a prins. The fuck, David? Ce-a fost în mintea lui ăla? Bring me a real challenge. Am deja 30% cooldown reduction, nu știu ce fac cu mai mult. 10, 20, 40 cu ăsta și atât. Show me the path. Sau ia stai. Da, atât. Ludan Seco Malphite. Never settle. Tu chiar crezi că o să-mi dai damage cu Ludan Seco pe tine? Pune ward. Mucho! Spate. L-am văzut. You got it. A, în spate aici. Every mistake is a lesson.
Cât am bă pe Thunderlord? Da, doar 58. Stă Z la camp să mă piși pe ăsta. E, dar mai dă-te drag. My place is at the top. Nu cred, nu cred, nu cred. What the, mi-a dat și turnul ăla. Putu Dumnezei. Da, îmi pleacă de acolo că o să regreți. Fă-l mă să regrete. Așa. My journey's only beginning. Nasole că eu nici nu am lifesteal. Sau Death Dance-ul terminat. Mama a reușit. Ah, Ce? no! Da! Nu! Ia, stai așa că ăla vine pe mine. Ai, fuck. Când îmi dau eu EUPL, acolo, când era aici, știi, și ar fi trebuit să mă duc acolo, dar nu. Nu? Ce? Bă, Gameș! Unde-i Titanic Hydra-ul? Fac nu mă, fac Hydra normală, că m-am enervat. Plecați de lângă Tam că vă distruge. Și ăsta, Malphite, n-am văzut o ultimată de la el. Ce n-ai văzut? O ultimată de la el. A, credeam că zice o ultimată bună. Nici bună. Caitlyn, ți-ai dat? Da, ți-ai dat ultimata, cum să nu-ți dai tu ultul? Ia! Homer X, ai Batman! My place is at the top. Te-ai dus. Nu l-ai mai lăsat, nu? Oh! N-am văzut-o. Ce crezi, fraiere, că ai scăpat? Never settle. Nu te ia blue, Ștefan. Ce? Mă duc, stai calm, că și așa îmi trebuie. Vezi că mi-a rămas aia de la Caitlyn pe mine? Ce?
Mi s-a pus ultimata, așa era moartă. Bă, l-ai omorât, e bine. Show me the path. Nu-i bine. Am double buff. Tahâm! Ce vrei, bă, tu, tahâm? Adapt to all situations. Doamne ferește, damage-ul de pe tower. My journey's only beginning. Nu mă vede nimeni. Bring me a real challenge. Uite, ce ultimată își dă Malphite al lor și ce ultimată își dă Malphite al nostru. Rek'Sai, Batman in action. O stai așa că a reușit să-l omoare pe ăla. Serios? Nimica, bă! Zed, ia vino tu încoa. Put me to the test. Haide, Zed, că tu ești Batman, vino încoa. Ia. Never settle for second. Ce ai făcut, băiatul? Nu mor futâncă. Nu mor futâncă, dar mi-a dat, cred că sub 100 damage. It was my penta, Ștefan. Ce pentac, pe cine am omorât? Pe ăsta. Bun. Cam asta a fost meciul, nu, David? Da. Bă, prea ușor, bă.